Salutare lume! Astăzi am primit la reparat acest amplificator auto. După cum puteți vedea, este de la Sony. Așa, este un amplificator în clasa D, pe MOSFET, în două canale. Uitați aici alimentarea, tot, siguranță. Și pe partea asta la altă are funcțiile astea de control volum și ieșirile pe boxe. Puteți vedea că merge și în punte. Așa, clientul mi l-a lăsat ca să-l repar și a spus că pur și simplu o ceda pe mașină, avea volumul dat la maxim, l-a folosit numai la volum maxim. O cedat așa dintr-o dată, o pus alt amplificator, totul în regulă, deci nu-i că a fost ceva la difuzor sau de la intrare. Așa că am să încerc să repar. După cum puteți vedea, a mai fost umblat înăuntru, are un șurub lipsă. Așa, acum am să încerc să îl desfac. Deci, cam așa arată în interior. Uitați și voi. Finalii. Cred că sunt ceva 2SC 5100 și 2SA 1908. Așa, dacă mă uit în rest, așa pe plac, uitați aici rezistențele. Așa. Acum aici vedeți și tranzistorii, ăștia prefinali. Uitați aici ce sunt. Deci cam în mare parte tranzistorii sunt bipolari pe această placă. Uitați aici mai are un tranzistor mic aici aproape de radiator, probabil reglează biasul, e pus să regleze biasul după temperatură. Totuși nu văd urme de lichid înăuntru și alte chestii. Aici e sursa de alimentare. Uitați și voi aici ce este, are puntea de diode și tranzistorii de comutație. Cred că e ceva 2SK din astea tranzistori de tip MOSFET. Acum am să încep să verific cu aparatul de măsură să văd dacă are vreun scurt circuit sau ceva, că l-am alimentat mai înainte și am văzut că nu dă niciun semn de viață, pur și simplu nu pornește. Deci, după ce am desfăcut lateralele, partea asta de aici pe unde intră semnalul și iese și partea asta de alimentare, am observat aici că are o leacă de mizerii, posibil să fie ajuns ulei sau mai știu eu ce înăuntru. Așa, și mai are pe partea asta la altă butonul ăsta sărit de aici. Butonul ăsta, uitați și voi de pe modurile astea de aici, modul și frecvența. Deci, practic, butonul e sărit de pe mod direct. Așa că acum am să alimentez acest amplificator să văd dacă primește curent, dar mai întâi am să măsor să văd dacă nu are scurt circuit pe final și în partea asta la altă. Așa, deci acum am streg la măsurat. Deci acum am fixat aparatul pe buzzer. Așa, uitați aici tastele. Acum am să măsor direct colectorii. Așa, dacă măsor colectorii, uitați și voi, n-apare nimic pe colectori. Dacă măsori emitorii, aparatul arată o valoare, vedeți? Dacă măsor baza între ele, uitați, mi-apare valoarea asta. Așa, deci înseamnă că nu e în scurt circuit. Acum am să măsor pe MOSFET, să văd aici dacă e ceva în neregulă. Dar nu reușesc să măsor cu o mână.
Deci până la urma urmei am să alimentez cu 12V și am să măsor curentul, să văd dacă ajunge mai departe. Deci acum am conectat acest amplificator cu această sursă de calculator. Așa, acum am să-i dau drumul. Așa. Deci după cum puteți vedea, a pornit, becul s-a aprins. Așa. Aparatul l-am setat pe volți. Cum am să măsor tensiunea să văd dacă am 12 volți. Da, și voi 11,8. Așa. Acum am să măsor tensiunea între colectori. Numai să nu fac greșeala să scap pinii de la taste între ele. Și pac. Pac. Da, nu poate să măsoare, trebuie să-l dau la o valoare mai mare. Așa. Acum am să-l mai măsor o dată. Să văd. Așa. Uitați, are 50 de volți pe capete. Așa. Probabil dacă voi măsura acum masa cu acesta îmi va da altă tensiune. Am să măsor masa de pe minusul de la sursă. Așa. Cu ăsta cu un colector. Uitați, 25 de volți. Deci înseamnă că posibil să funcționeze. Deci mă gândesc eu probabil ceva nu făcea contact cum trebuie pe aici și da, am să-l conectez acum la boxe și la astea să vedem dacă chiar funcționează totul în regulă. Acum l-am conectat la boxe și la intrare. Deci intrarea am să folosesc acest CD player. Așa. Acum CD player-ul ăsta vine aici în mixer și din mixer pleacă mai departe către acest amplificator. Așa, difuzorul am să folosesc pe ăsta. Așa, uitați și voi, cablul l-am tras pe aici. Așa, tot cablul ăsta. Partea asta din spate este anulată. Așa. Deci am să-i dau drumul. Așa, uitați, s-a pornit. Și acum am să pun o muzică. Uitați și voi, cam așa se aude. Vedeți voi, mai sună gol. Deci uitați și voi de ce s-auzea cărâit. Uitați și voi ce are aici. Deci e pârlit, ăsta e decojit. Deci acum am să-i dau drumul. Așa. Am să pun o piesă muzicală. Să văd și o piesă muzicală. Uitați, deci s-aude foarte încet. Deci dau lea mai tare. Da, și-a intrat în protecție acum. Da, să-l dau mai aceea, să-l pornesc din nou. Deci se pare că nu vrea să pornească. Ia să văd dacă îi fac un scurt aici cu el oprit. Tot la fel. El, de fapt, ce a intrat în protecție a fost sursa. Așa, acum... Perfect ca două menuși, ca jasmin ruj, îmi lași urme de ruj, de ruj, de ruj și... Deci cam asta ar fi problema, numai că eu, de exemplu, dacă dau volumul la limită și pun din nou ăsta, uitați, deci bârâi foarte puternic
Și totuși cred că e ceva de aici de pe intrare. Nu știu exact ce trebuie să urmăresc să măsor. Așa. Deci cam așa arată placa, circuitul și toate astea. Deci, acum ca să vedeți și cauza defecțiunii, uitați aici să vă arăt ce am găsit sub protecția asta. Uitați aici, cineva a smuls butonul de pe placă și a făcut strap continuitate pe modul mono pentru a putea fi folosită doar pe o singură boxă. Așa, deci ce-a uitat el să pună, uitați și voi aici deasupra, carcasa de la acest buton făcea ground-ul între un terminal și celălalt, vedeți? Și acesta nu a mai pus acel strap la ground și de asta s-a și defectat una din canalele acestui amplificator. Uitați aici. Deci eu acum am să pun strapul aici unde a fost butonul. Așa, și am să refac și această lipitură. Deci, uitați și voi, am pus strapul. Uitați și voi cum arată aici. Așa am să curăț puțin de sacâz. Dar acum să vă arăt strapul pe partea asta. Deci aici a fost butonul. Uitați, am pus și strapul de sârmă acolo, e pe partea asta. Așa. Și acum lipitura asta am refăcut-o. Numai că o trebuie să fac unirea asta pe cablaj, deoarece aici în momentul când s-a făcut dezlipirea aia s-a fost negri și s-a stricat zona asta de lipitură a cablajului și o trebuie să refac. Așa, deci acum dacă îl pun în funcțiune nu o să mai fac urât. Deci acum am să-i dau drumul, uitați sursa, așa, becul s-a aprins. Să-i dau play la o melodie, dau volumul mai tare. Uitați, deci nu mai bâzâie acum, ca înainte. Mă nebunești, ce-o să faci când mai crești? Eu sunt gata să te fac, să mă iubești. Hey, let's be free. Da, deci sursa a intrat în protecție, deci o să trebuia să dau o leacă mai încet. Sursa este de 12 amperi. Deci o să trebuia să pun o sursă mai puternică. Deci am înlocuit sursa. Cu sursa asta are o mică problemă. Uitați și voi, faceți zgomotul ăsta de coil line. Așa, deci oricum 12 volți are. LED-ul este aprins, am să pun piesa muzicală. Tu ești în pusicător și poți să mă alegi că suntem ce-o dăm ce gata tot. Te mișcam tu, puteai fi mai pe tu. Putere păcat să nu vadă tot ce faci tu. Mă nebunești, ce-o să faci când mai crești? Eu sunt gata să te fac, să mă iubești. Hey, let's be friends, let's be friends. You got me crazy with the dirty dance. Let's be friends, let's be friends. You got me crazy with the dirty dance. Unde mergi mor, ai atitudine când îți vorbește. Da, s-a ars, s-a făcut flamă. Sursa asta până la urma urmei. În fine, asta e. Deci, cam ăsta a fost videoclipul. Sper că v-a plăcut și ne vedem în următorul. Nu uitați, dați like și subscribe. Deci, cam asta a fost videoclipul. Vă salut!